I'll kick your ass, man. I'll sister. The guy who... Vreau să-ți imaginezi următoarea scenă, ok? Ai un iubit, iubitul ăsta este wow, este sex, este înalt, este blond, are ochi albaștri și ești fiartă după el. Ce te faci când sexoșenia asta cu care tu te-ai combinat îți spune am o fantezie cu sora ta mai mică și vreau să amândoi, știi tu, da, un căcat de genul ăsta. Eu mă gândesc, nu știu, l-aș scuipa, l-aș bate, aș fugi pe la poliție, m-aș muta în alt oraș pentru că trebuie să ai niște probleme serioase să pui asemenea întrebări sau să ai asemenea gânduri. Dar nu și Carla. Carla noastră ce a zis? Da, hai să dăm drumul, eu vin, dragul meu, te urmăsc până la capătul lumii, că ești atât de sexy și te iubesc atât de mult, nu mai pot. Hai să-mi abuzezi sora. Și da, dragii mei, cam despre chestia asta o să vorbim în episodul din această seară sau dimineață respectabilă, că sunteți la premieră, nu? Bună dimineața! Urăsc cazurile de genul ăsta în care un cuplu format într-o femeie și un bărbat acționează atât de barbaric, răpesc și fac tot felul de grozăvii și, bă, stai și mă gândesc, bă, și femeie, adică cum dracu nu poți să te simpatizezi? Ești proastă. But hey, cine sunt eu să judec pe Carla, că l-a ascultat pe ăsta și împreună au răpit, omorât, dezmembrat o grămadă de femei și mai încolo o să aveți și o surpriză undeva pe la sfârșitul clipului. Însă, înainte să trecem la treabă, în cazul în care nu mă cunoști, bun, eu sunt Cara, Pisica Neagră și pe canalul ăsta vorbim despre crime, dispariții, chestii paranormale, o grămadă de chestii foarte interesante pe care le-am găsit eu și noi aici, niște mici ciudăței, le discutăm. Nu uitați, rog frumos, că mă poți susține cu un like și un comentariu, ajută foarte mult ca videoclipul meu să fie recomandat mai departe și mai mulți oameni să se adune aici pe canalul meu. Anyway, ia-și ce eu cu cafeluța ronțelele și poftă bună YouTube! Zic să începem cu Carla, ok? Bun. Carla s-a născut într-o familie destrămată, puțin spus. Familia asta era cu totul dusă de mult timp. Taxul era un alcoolist, maică-sa era o femeie de casă care, sincer, nu făcea prea multe, ea doar încerca să supraviețuiască, era abuzată destul de frecvent și Carla, de asemenea, mai avea 2 surori mai mici. În general, ea a fost, sincer, un copil foarte bun, avea rezultate bune la școală, însă avea mici probleme, că era foarte extravagantă, avea o vestimentație la școală care nu era ușor de digerat. Femeia mea era mult prea sexy pentru vârsta ei și îi plăcea să umble cu un dita mai decolteu, îmbrăcată foarte scurt, fustițe și... Na. Dacă ajungea cam des prin biroul directorului și ea zicea, nu mă interesează, așa sunt eu, arăt bine, ți este ciudă. Prin perioada adolescenței a început să se taie și să aibă diverse tentative de suicid, eșuate, bineînțeles, din păcate, o să vedeți mai târziu de ce zic, din păcate. Dar da, în momentele în care nu era la școală să facă ravagii cu ținutele ei sexy, ea era acasă, abuzată fiind de tatăl ei, care cam tot timpul era beat. La un moment dat știm că tatăl ei și-a făcut o amantă și maică-sa când a aflat, în loc să fie, nu știu, nervoasă, revoltată, supărată, cum îți permiți tu să ai o amantă, adică serios. Pe mine mă amuză bărbații care sunt dependenți de alcool, super abuzivi, au niște probleme la bibilică și își mai fac și o amantă, la modul, why? De ce vrei să dezamăgești 2 femei deodată? Ești o pacoste la tine acasă, rămâi acolo măcar, nu te mai răspândi. Nu, femeia mea și ce a zis? Ai o amantă? A doua ei să locuim toți 3 împreună. Da, efectiv, femeia mea a vrut să locuiască cu amanta în casă și să ducă, nu știu, chestia asta mai departe, de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat, de parcă nu este nimic greșit. Anyway, nu judecăm fantezia unor adulți care de comun acord au decis să trăiască toți 3 împreună, nu? Ok. La vârsta de 17 ani, Carla încă este la liceu, mare mirare că nu a renunțat, sincer mă așteptam să renunțe la școală destul de rapid și tot în această perioadă a început să lucreze pentru un magazin de animale, sau la un magazin de animale, nu mai știu lingua romena, help. Papa, mama, curăteu? Ziceau YouTube! Ziceau YouTube, mami, off! 17 octombrie 1987, Carla merge la un eveniment, ceva legat de mâncare pentru animale, cred că era legat de magazinul în care ea lucra, trebuia să stea acolo, probabil, cum se numește, nu la o teșghea, la o măsuță de aia, să prezinte mâncarea, să o vândă și așa mai departe. Acolo se afla împreună cu prietena ei. Se termină noaptea, ea strânge frumos mâncărica, se întâlnește cu prietena care se întâmpla să fie și colega ei și ce zic, băi, hai să mergem la restaurantul hotelului unde noi suntem cazate. Nu știu cât dura evenimentul, la o zi, 2, 3, cam atât, cred. Merg acolo, mănâncă, bârfesc, stau la masă, totul bine și frumos, până când la un moment dat Carla își aruncă așa ochii spre ușă și îl vede. Femeia noastră a fost efectiv răvășită, s-a uitat la el și a zis, bam, love, conexiune, nu mai pot. Dar și ăsta, Paul, nu s-a lăsat, s-a uitat direct înspre ea și, fără niciun ceau, bau, nimic, s-a dus direct înspre masa ei și s-a pus acolo. Oamenii mi-au început să povestească de afaceri, de familie, de școală, el câți ani are, ea câți ani are și colega era la modul, hello, sunt aici. Dar aparent lor nu prea le păsa de chestia asta, așa că fata până la urmă s-a simțit și a plecat. Ăștia doi nu cred că au observat că fata asta dispăruse și au rămas acolo până la închidere, adică nu că până la închidere, a fost dați afară.
Și imaginez cum a venit chelnerul ăla supărat spray la modul vrem să închid, mai plecați? Restaurantul a închis, însă inima Carlei abia se deschidea și nu doar inima, din păcate, pentru că au mers în camera ei, fain frumos, și au făcut love, da, din prima seară, fără niciun fel de remușcare, deși el avea 23 de ani și a 17, but hey, iubirea n-are vârstă și celula este doar o cameră. Dar da, nu prea avem ce zice, chestia asta se întâmpla în Canada, unde este cam legal. Deci da, din momentul ăsta Carla zice ok, Paul este bărbatul perfect, ne înțelegem super ok, Paul de asemenea era un romantic incurabil, aducea mereu flori, avea grijă foarte multă de ea. Și părinții, băi, când l-au văzut pe ăsta și au văzut că e mai mare, ce au zis? Ok, fie, adică na, până la urmă Carla deja avea o reputație, că era o fată destul de rebelă, în timpul liceului a avut mai multe scandaluri amuroase și a avut foarte multe relații cu băieți mai mari decât ea, așa că ce-au zis, ok, ia-l pe ăsta, măcar e frumos. Dacă ar fi să vorbim despre Paul, sincer, și el a avut o copilărie destul de oribilă, adică taxul Kenneth a fost un om extraordinar de scârbos, a fost acuzat de-a lungul timpului de pedofilie și mai mult de atât și avea propria fiică. Mă rog, părinții lui, sincer, au avut o căsnicie extraordinar de nefericită pentru că mama lui inițial era îndrăgostită de un bărbat când era tânără, habar n-am cum îl chema pe tipul ăla, însă a fost forțată de părinții ei să se căsătorească cu Kenneth. Și mai târziu în viață a devenit super depresivă, toată lumea din casă era super abuzată de Kenneth și maică sa de obicei se retrăgea unde? În beci, fraților. Se punea în beci, stătea acolo cu orele, în timp ce copiii ei erau abuzați. Și pe când ăștia copiii au crescut, a început și ea să fie destul de abuzivă, cel puțin verbal cu ei. Și la un moment dat, aici există două variante, nu știu care este cea reală. Unii spun că Paul ar fi aflat chestia asta din greșeală, alții spun că în un moment ăsta de nervi, maică s-a scăpat la gură și a zis tactul nu-i tactul. Asta a fost, cred că, primul șoc emoțional pe care Paul l-a suferit când a aflat că, bă, tata de fapt nu este tata și atunci și taxul a început să facă spume la gură, că ai zis, da, cine-i taxul? Hândrălăul ăla tău de care erai tu îndrăgostită când ai fost tu forțată să te măriți, da, bine. E bine, din acel moment încrederea lui în femei s-a spulberat, o privea pe maică sa ca pe o nenorocită, o strigă toată ziua și mă s-a strigat pe el, nemernic. Tare ciudat, nu știu. Nemernicule, eu n-am strigat pe nimeni, nemernicule, până acum. Sună ciudat. Al doilea șoc emoțional pe care l-a suferit a fost când iubita lui i-a dat păpucii pentru cel mai bun prieten al lui, spunând că, ok, te părăsesc, ești prea gelos, ești prea posesiv, vrei să mă controlezi foarte mult și din acel moment el a devenit un mic piroman și a găsit liniștea în incendii, s-a ars de chestii în general și a ars cam o parte din hainele iubitei, poze cu ea și așa mai departe. Asta a fost răzbunarea lui, practic s-a ars pozele. Toate pozele cu tine am să le ars până mâine. Bun, tu poți să zici, ok, ars niște poze, nu este nimic grav, însă comportamentul a devenit din ce în ce mai dubios. A început să iasă afară, să pândească femei pe la geam, când ele se schimbau, făceau duș, dormeau și așa mai departe, exact ca Richard. Însă timpul trecea și chestia asta nu-i mai ajungea, adică el avea fantezii din ce în ce mai întunecate și simțea nevoia să acționeze, să facă ceva, să găsească o femeie, să pună lăbuța pe ea și da, Doamne. În septembrie 1983 se duce la facultate și, sincer, din acest moment îl devine sufletul petrecerii. Toată lumea îl iubește, el este fascinant, este foarte carismatic, femeile cad pe jos ca muștele, era un covor de muște în urma lui, adică de femei, pardon. Și, nu știu, el reprezenta practic distracția pe vremea, adică dacă exista vreo petrecere și el se afla acolo, doar știi, it's gonna be wild. Cred că a fost ceva de genul cum vedem noi în filmele americane cu fotbalistul ăla care e super popular și toate fetele umblă după el și merge la petreceri și wild și chestii se întâmplă. Mă rog, popularitatea asta, desigur, i-a atras foarte multe partenere și a avut foarte multe relații, însă, din păcate, pentru el și din fericire pentru ele, s-au terminat foarte repede pentru că, din nou, era foarte posesiv, vrea, nu știu ce își dorea, el își dorea practic un câine mai mult decât o femeie. El îți ordona, îți zicea cum să te îmbraci, cum să vorbești, ce prieten să ai, unde să ieși, de ce ești acolo, de ce nu răspunzi la telefon, de ce faci chestia asta. Și femeile, logică, nu stăteau că ele erau la modul ești frumos, dar nu. Însă pentru el chestiile astea, sincer, nu prea mai contat, pentru că Hey Carla a apărut în peisaj, am uitat să vă zic ei când s-au cunoscut în Scarborough, Toronto și cam tot în perioada asta, în același oraș, în Scarborough, sper că pronunț orașul ăsta corect, s-au întâmplat un șir de infracțiuni destul de oribile, adică de violuri. Mai exact, în primăvara anului 1988, un prădător sexual umbla pe străzi, prindea tot felul de gagici, le urmărea prin parc când mergeau la jogging, le urmărea pe la stația de autobuz, aștepta în locuri destul de întunecate, seara târziu, le prindea
își făcea treaba și le elibera, deci nu le omora. Și prin urmare s-a ținut până la urmă o conferință și polițiștii erau ok, femeile sunt în pericol, dar de cine le apărăm? Adică nu știm absolut nimic. Mai multe femei au încercat să ofere cumva o descriere a atacatorului și toate au spus același lucru. Este un bărbat înalt și destul de frumos. Da, și cu părul deschis la culoare. Și este sincer destul de ciudat dacă mă întreb pe mine, adică ok, a făcut omul ăsta undeva la 11 victime, cunoscute cel puțin în Scarborough, și fetele în timp ce erau bătute strânse de gât, nu erau omorâte, dar totuși erau bătute destul de crunt. Tipul ăsta era destul de intens și de agresiv în actul lui barbaric și stau și mă întreb, de ce prima chestie pe care o menționezi despre atacatorul tău că e frumos, adică nu știu, zi altceva, e alb, e înalt, e blond, dar cam toate au spus prima chestie, e frumos, foarte chipeș, da. I know my girls from book talk. I know the dark romance. Dar uneori mă speriați, fetelor. Un an trece, sincer, polițiștii nu știau nimic despre atacator, în afară faptului că era foarte chipeș, nu era mascat, era alb, avea părul foarte deschis la culoare și era destul de înăltuț. Așa că un profiler de la FBI și-a făcut apariția și a zis ok, vreau să analizez toate declarațiile, toate descrierile oferite de victime și el a ajuns la o concluzie. Ok, tipul ăsta, oricine ar fi, este un tip alb, undeva pe la 20 și ceva de ani, mai mult ca sigur locuiește cu familia lui în apropiere de atacurile astea, unde au avut loc atacurile de fapt, și este mai mult decât sigur nervos și un sadist. Și este o combinație foarte tragică dacă mă întreb pe mine. Sadismul e ceva foarte rău. Există foarte mulți oameni periculoși, psihopați, sociopați, criminali, însă un sadist este altceva. Când am vorbit despre viața lui Paul, v-am spus că el avea niște fantezii întunecate și urmărea femeile, se gândea, visa, însă nu acționa. Ei bine, a început să acționeze. Da, el este din Scarborough și deja era combinat cu Carla. Pe vremea când a cunoscut-o pe Carla, el deja avea undeva la 3 victime la activ, însă ea nu și-a dat seama niciodată pentru că, hei, el era un dulce, venea cu flori, nu? Și conducea o grămadă de kilometri doar să o vadă pe ea și era super îndrăgostită. Și de ce te-ai gândit la chestia asta? Eu nu m-aș gândi la chestia asta. Nu-ți vine în cap prima chestie, oh my god, ăsta s-ar putea să fie violatorul, că e alb și e foarte arătos și are, bine, mi se pare urât cu spume. Frumos pe lângă alți criminali în serie, dar not my type. Ok, Paul, it's not you, it's me. Prea bruneții. Relația lor a avansat extraordinar de repede, el îi cumpăra cadouri scumpe, conducea mai bine de 50 de kilometri de mai multe ori pe săptămână doar să vadă pe ea, că locuiau în orașe diferite. Și a cunoscut părinții într-un final și părinții erau, oh my god, este educat, arată bine, este înalt, în sfârșit ai găsit și tu unul frumos, nu cum era Alex. În primăvara anului 1989, Carla termină liceu, ok, și ca un om normal a început să se gândească, băi, ce vreau să fac cu viața mea? Vreau să mă duc, nu știu, să devin veterinar, vreau să devin stomatolog. Ce dracu fac cu viața mea? În tot acest timp, Paul devenise foarte abuziv. A început să o jignească, a început să o lovească, însă mereu se întorcea cu flori, își cerea scuze și, desigur, că Carla l-a iertat și nu doar atât. Decembrie 1989 merg la un date super romantic, moment în care Paul se pune într-un genunchi și întreabă, vrei să fii nevăstuica mea? Și ea spune, da, Paul, vreau să mă bați o viață întreagă, vreau să fiu sacul tău de box, te rog frumos. Au mers acasă la părinții ei, ăștia erau super încântați, oh my god, fata noastră se căsătorește în primăvara anului 1991, ce romantic, în sfârșit este tânăr, o să ne facă copii, o să avem nepoți. Ei n-aveau de unde să știe că ea urmează să fie închisă. 29 mai 1990, ce fac polițiștii? Eliberează un portret făcut pe baza descrierilor pe care victimele le-au oferit, cu violatorul din Scarborough și surpriză, cam toți prietenii lui Paul s-au uitat în ziar și au zis să mă rămân să ăsta e Paul. Au pus mâna pe telefon și au sunat la polițiști. În noiembrie 1999, din ce în ce mai mulți oameni au sunat și polițiștii au zis, ok, știi ceva, îl luăm pe Paul. Le-au luat Paul, le-au luat niște probe ADN, însă, cum să vă zic, pe vremea aia, aparatul ăla care trebuia să verifice proba ADN era o noutate pe piață și de asemenea nu se pricepeau oamenii foarte bine cu chestia asta și a durat foarte mult, pentru că înaintea lui Paul, polițiștii noștri, când erau în floare chestiile alea, abuzurile cu violatorul din Scarborough, au testat sute de bărbați și toate testele erau făcute în ordine cronologică, de la primul suspect până la ultimul. Ei bine, Paul era ultimul. Deci da, pe lângă că aparatura era foarte nouă, oamenii nu se pricepeau să facă cine știe ce chestii cu ea, mai erau și foarte înceți. Paul ce zice? Ok, mă mut. Unde? În orașul Carley. Și surpriză, când el s-a mutat și din Scarborough s-au oprit. Și polițiștii n-au conectat chestia asta. Mă
rog, se mută în casa Carlei, deci locuiește împreună cu părinții ei, cu surorile ei mai mici și mai exact cu Tammy, sora mai mică a Carlei, care avea doar 15 ani și se uita la Paul așa, mamă, ce băiat minunat, este ca un frate mai mare, mereu mi-am dorit un frate mai mare. Fata asta nu avea de unde să știe că de fapt Paul era un monstru și avea niște pofte foarte întunecate, o urmărea efectiv când se schimba, când făcea baie și până la urmă animalul ăsta și-a luat inima în dinți, s-a dus spre Carla și ce i-a zis? Vreau să-mi oferi ceva, însă tu nu poți să-mi oferi chestia aia. Așa că o vreau pe soră ta. Și Carla a zis, fac ce vrei. În acel moment, Paul s-a uitat spre Carla și a început să o facă să simtă prost pentru simplu fapt că ea nu a fost virgină când ei doi s-au combinat la modul eu trebuia să fiu primul bărbat din viața ta. Tu trebuia să-mi oferi mie virginitatea ta, însă nu o mai ai, așa că trebuie să mi-o dai mie pe sora ta. Și nu știu cum dracu a combinat-o pe proasta asta, încât ea a fost de acord ca într-o seară să o drogheze pe Tammy, o fetiță de doar 15 ani, să o abuzeze împreună, and that's it, să-i facă lui plăcerea. Discuția asta nu știu când a avut loc, noiembrie, octombrie, ceva de genul ăsta. Însă lui Carla i-a picat o fixă și a zis, oh my god, ce perfect, ăsta o să fie cadoul perfect pentru iubițelul meu, îi ofer virginitatea surorii mele minore. Chestia asta s-a și întâmplat. Suntem pe 23 decembrie 1990, ok? Totul este frumos, sărbătorile vin cu pași repezi, părinții s-au dus sus să doarmă și cei trei, Carla, Paul și Tammy, au rămas jos să bea în continuare. Ei, în acel moment, vreau să știți că Carla i-a pus lui Tammy în băutură o pastilă, e un fel de anestezic, pe care l-a furat din cabinetul veterinar în care ea lucra, surpriză. Fata a leșinat în momentul în care Paul a început să o în timp ce Carla îi ținea la gură o cârpă îmbibată într-o substanță, nu pot să zic numele că o să am probleme cu nenea YouTube. Mă rog, substanța asta era furată tot din cabinetul veterinar și avea menirea să o țină pe fata adormită un pic mai mult decât făcea pastila aia. Paul și-a terminat treaba, s-a uitat spre iubita lui Carla, logodnica, viitoarea lui soție și a zis, e rândul tău, vreau să o pe sora ta. Și ea a făcut chestia asta. Toată harababura asta a fost filmată și în timp ce ăștia doi o violau la un moment dat pe Tammy s-a necat cu propria ei vomă. Ei s-au speriat, au îmbrăcat-o, i-au făcut duș, au pus-o în pat și au sunat la ambulanță. Ambulanța a venit, a luat-o pe Tammy într-adevăr, însă ea a fost declarată moartă la spital. Vă dați seama că doctorii au întrebat, băi, ce s-a întâmplat? Și i-au zis, păi nu știu, noi am băut foarte mult și fata și-a pierdut cunoștința, cred că din cauza alcoolului. Și doctorul a zis, da, uite, am observat în jurul gurii ei o arsură destul de roșie. Ce s-a întâmplat? Și zice Paul, oh my god, să vezi, când a leșinat, eu am târât-o, că era prea grea să o ridic și cumva i s-a frecat fața de covor și cred că de acolo este arsura. Așa că doctorul a zis, ok, bine. Și ce au zis? A murit din cauze naturale, la vârsta de 15 ani. O fetiță. Crazy, dacă mă întreb pe mine, cum poți să zici că o fată în vârstă de 15 ani a murit din cauze naturale? Mă rog, da, halal Crăciun pentru părinți, erau devastați cu totul. La mormântare a fost surprins Paul, în timp ce o mângâia pe Tammy într-un mod foarte ciudat și a avut loc o deshumare în 1993 și când au scos-o pe Tammy acolo, a observat pe ea, efectiv pe pieptul ei, o poză cu Paul și Carla. Puneți-vă întrebări și voi. După mormântarea fetei, sincer, relația dintre Carla și Paul a devenit din ce în ce mai toxică, adică vreau să vă gândiți că el o bătea, a început să o jignească foarte mult, a început să-i facă atâtea reproșuri încât Carla noastră și-a făcut o listă de îmbunătățiri, o să vă las pe aici pe undeva, trebuie să o găsesc. Efectiv, acolo scria, trebuie să fii mai bună pentru Paul, trebuie să fii mai inteligentă, trebuie să fii mai frumoasă, trebuie să fii... Dă-l dracu pe Paul, Carla. Și nu doar că era el super toxic în general, ci a venit și cu o idee super nebunească. S-a dus la iubita lui și ce a zis? Știi, eu aș mai viola odată pe soră ta, dar e moartă și nu știu cum să fac, eu încă am fantezia asta. Și ce a zis Carla? Hai că mă îmbrac în hainele surorii mele moarte, Tammy, mă pun pe jos, mă prefac că sunt inconștientă, că tu să-ți faci treaba. Deci, practic, doi îndrăgostiți făceau dragoste cu gândul la o fată moartă. Carla a comentat toată scena asta, sincer, și a spus că a fost o oportunitate de a minimaliza totul, de a prelua controlul și de a păstra totul în familie. A avut pe ul să zică că a vrut să păstreze totul în familie. Da, e rău, îmi pare rău. După faza asta, cred că au mai stat în casa aia împreună cu părinții ei timp de o lună de zile, și-au strâns bani, oamenii mei și-au zis, ok, este timpul să ne luăm casa noastră, apartamentul nostru. Și tot în momentul ăsta el îi zice, știi, din Scarborough, that's me, baby. Și au zis, ok, I'm leaving, plec, nu mai stau lângă tine. Și atunci zice, păi unde pleci tu, nevastă? Tu ești nebună? Vezi că am filmări cu tine în timp ce îți violezi propria soră. Și ea de frică a stat, cică.
15 iunie 1992, ok, Paul vine acasă cu o surpriză pentru Carla și de data asta nu flori, ci cu o puștoaică de doar 14 ani. Leslie. Dacă ești curios cum Paul a dat de fata asta de 14 ani, efectiv se plimba printr-un cartier, era noapte și Leslie se afla undeva în fața casei ei și nu putea să intre în casă. Nu știu dacă maică s-au dat afară sau dacă s-a furișat și nu mai știa cum să intre înapoi, but she was there, ok? Ei bine, aici există două variante a poveștii, deoarece criminalii s-au contrazis în declarații. Varianta Carlei, în care fata a mers de bunăvoie spre mașină, i s-a pus un cuțit în gât după care a fost răpită, și varianta lui, care este asemănătoare cu cea a Carlei, însă exclude cuțitul și menționează faptul că a legat-o și a aruncat-o direct în mașină. Paul și-a luat captura acasă și în timp ce Carla dormea, a început să o înregistreze pe fata în vârstă de 14 ani, goală și legată la ochi. Când aceasta s-a trezit, a fost foarte supărată, deoarece Paul folosise cele mai bune pahare de șampanie doar pentru a-și distra noua jucărie. Însă, cele din urmă, Carla a renunțat la ceartă și a început să se comporte ca o soție ascultătoare. Psihopatul i-a dat Carlei instrucțiuni foarte detaliate și clare despre cum să facă sex cu Leslie. El practic era vocea unui regizor într-un film important. Fiecare moment trebuia să fie perfect pentru această casetă video. După preludiul fetelor, a intrat și el în acțiune, în timp ce soția lui filma. Oamenii chiar se distrau, dansau, cântau și ascultau muzică pop în timp ce fata plângea pe jos. Pe un alt segment video redat la procesul lui Paul, atacul a escaladat. Fata urla de durere și îl implora pe Paul să se oprească, în timp ce acesta o și lega mâinile cu sfoară. După ce au luat cina, psihopații au decis să dezmembreze corpul adolescentei și să amestece rămășițele acesteia cu ciment. Paul de fapt a cumpărat o duzină de saci de ciment și a păstrat chitanțele care au fost foarte folositoare în procesul său. După ce Paul a tăiat cadavrul folosind fierăstrăul circular al bunicului său, a plecat împreună cu iubita lui pentru a putea arunca blocurile de ciment în lacul Gibson, la doar 18 km departare de casa lor. A fost ținută de cei doi timp de 24 de ore, în care ea a fost bătută, dezmembrată și aruncată în lac. Nu știu, de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat, de parcă totul ar fi fost ok. Eu nu înțeleg ce a fost în mintea ei să stea de frică. Cum adică îți este frică că ăsta mere și te toarnă, că ai făcut ce ai făcut cu soră ta și ai filmat, dar nu ți este frică să mai comiți o grămadă de crime? Adică nu-ți dai seama că te duci în jos cu el. Mă rog, pe 29 iulie 1991 ei se căsătoresc. Este ziua în care ei și-au spus, da, vrem să fim psihopați toată viața noastră. 100 de oameni s-au adunat în jurul lor să-i sărbătorească pe ăștia, însă a apărut o mică problemă. În aceea zi un pescar a găsit-o pe Leslie, pe bucăți, în lac. Și chestia s-a apărut peste la televizor. Oamenii erau într-un șoc horror, pentru că zona era o zonă extraordinar de liniștită și erau de ce? De ce? Următorul an, polițiștii l-au petrecut încercând cumva să caute criminalul, însă nu l-au găsit și culmea nici n-au conectat crima asta de celelalte infracțiuni din Scarborough. În timp ce polițiștii îl căutau pe Paul și în gaură de șarpe, Paul era fericit împreună cu nevastă lui. Se iubeau, se mai băteau, mai omorau și la un moment dat a venit cu o idee, băi, ok, pe tine te-am avut, pe soră t-am avut-o, pe Leslie am curățat-o de tot, dar știi ce vreau eu? Le vreau pe prietenele lui Tammy. Prietenele surorii tale, pe care am omorât-o, by the way, eu. Și Carla zice, da, cum să nu, iubitul meu, le aduc. Și în următoarea perioadă, Carla a adus o grămadă de fetițe minore în casă, pe care le-au bătut, le-au sequestrat, dar ele fiind cumva sub influența alcoolului și a drogurilor, ele nu-și aminteau perfect ce se întâmplase acolo. Că invitația era așa, gen, suntem prieteni toți, nu ne distrăm. Cum ne distrăm, bam, voi vă pierdeți conștiința, nu s-a întâmplat nimic, fetele se trezeau într-adevăr cu niște dureri de cap, mergeau acasă, dar dădeau vina pe băutură într-un final și pe droguri. Deci da, într-adevăr nu au fost omorâte, însă abuzul este abuz și mai mult de atât au și filmat toate scenele astea, că de ce nu? Oamenii mai țineau amintiri. 16 aprilie 1992, Paul și Carla sunt în mașină, ok? Se plimbă și ei spun că își caută o sclavă sexuală. Până când au dat de Chris, o fetiță care avea doar 15 ani, venea de la școală și când au văzut tot ce au făcut, au tras repede într-o parcare, fix în fața unei biserici și Carla stătea în dreapta, în locul pasagerului și ținea o mapă în mână. I-au făcut semn lui Chris, gen, hei, ajută-ne și pe noi, știi? Și ce Carla, bea, știu oare cum să ajungem și bam, o bagă în mașină și o răpesc. La scurt timp, fata a fost dată dispărută, mai mulți martori au spus că da, băi, am văzut-o pe fata asta, vorbea cu doi dubioși care se aflau într-un Camaro și atunci polițiștii ce au făcut? O grămadă de anunțuri în care scria, băi, fata Chris a fost răpită, căutăm un Camaro beige, însă era o pierdere de timp totală pentru că nimeni nu avea un Camaro beige, ei trebuiau de fapt să caute un Nissan auriu.
Cam ciudat să confuzi un Camaro cu un Nissan, dacă mă întreb pe mine. Uite, vezi, de asta e bine dacă nu ți-aduci aminte exact ce s-a întâmplat sau ce ai văzut, să nu vorbești. La fel și cu bârfa. Dacă nu e sigură că așa s-a întâmplat, nu vorbi. Cât de multe ori s-ar putea să n-ajuți pe nimeni, ci ba chiar mai mult să ne încurci. S-a fost dus să le ia acasă, au ținut-o timp de câteva zile, au sufocat-o, au dezmembrat-o, au scăpat de corpul ei și în tot acest timp nu poliția, ci presa a făcut legătură între violatorul din Scarborough și toate crimele care aveau loc acum în prezent. Și era la modul, noi ar fi trebuit să ne facem polițiști. Pe 30 aprilie, corpul lui Chris a fost găsit într-un șanț undeva lângă un cimitir local și oamenii efectiv erau în delir, erau foarte nervoși, erau horror și, sincer, Paula a început să fie din ce în ce mai violent cu Carla și să o jignească din ce în ce mai mult și să o bată. Ultima bătaie pe care și-a luat-o Carla, cam asta a fost ultima picătură pentru ea, sincer. În ianuarie 1993, Paul a bătut-o pe Carla de zici că era un șnițel, de zici că era un apropo, de zici că era covorul lui măta mare, ăla de era pus pe bara din spatele blocului și stădea în el cu toată ciuda din lume, o știi? O știi pe bara din spatele blocului? Ai. Carla avea un ochi negru, coaste rupte, vânătăi, doar 2 ani de căsnicie și ce zice? Mamă, măritiș mi-a trebuit mie? A primit îngrijiri medicale, mă rog, chestia asta nici nu mai contează, este destul de complicat. Ce contează însă este că, între timp, a venit proba ADN. Aia a luat acum, ani, o știți voi, că el era ultimul de la coadă. Pozitivă. Polițiștii noștri ce s-au gândit? Băi, în loc să mergem direct după el să-l luăm, hai să o urmărim pe Carla, să vorbim cu ea, poate ne poate oferi mai multe informații, poate legăm pe ăsta de tot, de nu mai este din pușcărie vești pururi, zic. Deci, la scurt timp, Carla a fost invitată în secția de poliție și ea s-a dus sincer pentru că ce credea în capul ei? Bă, mai mult ca sigur vor pune întrebări despre vânătăi, despre bătaia pe care a mâncat-o, însă surpriză nu, despre violuri, abuzuri și toate crimele care s-au întâmplat în ultimii ani. Și au zis, ok, nu vorbesc acum, de ce? Vreau să mă duc la părinții mei. Fata n-a vorbit cu poliția absolut nimic, s-a dus la părinții pentru că în sufletul ei, ea credea că ei trebuie să afle primii ce s-a întâmplat și au susținut-o. La modul, ok, tu ești fetița noastră inocentă, te iubim, știm că tu n-ai făcut absolut nimic, mai mult ca sigur ai fost abuzată, uite, noi o să-ți luăm ție un avocat foarte bun. S-a dus fata mea înapoi la poliție cu avocatul și a făcut pe victima și a schimbat și îmbrăcămintea și tonalitatea vocii și tot. Fata mea era o sfioasă. Le-a oferit polițiștilor foarte multe detalii și mai mult de atât a spus că va depune mărturie împotriva lui Paul și pentru chestia asta a primit o sentință redusă. My whole face was black and blue. The police have photographs of it. He used to make me kneel on the floor in the middle of the bedroom and make me stare straight ahead, and he would walk around me in circles and kick me. And I wasn't allowed to look, so I wouldn't know when it was coming. Well, he raped her. La scurt timp, Paul a fost arestat și Carla a început să se plimbe împreună cu polițiștii și cu detectivii prin casă să le spună, uite, aici am făcut asta, aici am făcut aia la alta, aici am filmat nu știu ce victimă. Și la un moment dat, spre exemplu, s-au dus în baie și le povestea, uite, aici am dus-o pe Leslie, am tăiat-o, am dezmembrat-o, am dus-o nu știu unde. Ei, de unde sunt parfumurile mele? Domn detectiv, aveam niște parfumuri aici foarte scumpe, sper că mi le dai înapoi. După care s-a dus în sufragerie și a zis, ok, uite, aici am violat Chris, ea țipa, oh my god, dar unde e mobila mea? Mi-ați luat mobila, voi știți cât de scumpă este mobila aia? După care s-a dus în bec și a început să povestească, uite aici le-am ținut înfometate, le-am mai și bătut, doamne ce vremuri. Cartea asta, poți să iau cartea asta cu mine, te rog frumos, domn detectiv, că lui sora mea-i place, adică aia care mai e în viață, nu aia pe care am omorât-o. Îmi dai și mie cartea asta că mi-a spus că vrea să o citească și... Da, cam asta era comportamentul ei. Tipa era foarte aeriană și sincer nu arăta niciun fel de emoție. Ea când explica ce a făcut, ce s-a întâmplat, chiar și în momentele în care dădea interviu și povestea despre toate crimele, practic când depunea mărturie împotriva lui ăsta, ea nu arăta niciun fel de emoție, se vedea clar că se preface. Și sincer mă gândesc dacă interviul ăla să-l postez pentru toată lumea sau doar pentru membrii. Deja dacă nu-l vedeți înseamnă că este doar pentru membri. Cred că singurul moment în care Carla a arătat emoții a fost când a explicat despre o aventură de asta de-a lor cu o fată și a spus, uite, Paula a venit acasă cu o tipă, ok? Și noi aveam un set de pahare foarte scumpe, niciodată nu le-am folosit nici măcar pentru noi doi în luna de miere sau chestii de genul ăsta. Însă Paula a scos paharele alea foarte scumpe să bea șampanie cu fata aia pe care ne-am răpit-o. Gen, fata mea era și geloasă și supărată. Anyway, chiar dacă sunt emoții negative, sunt emoții. A arătat ceva, în rest era blank. Ea se baza foarte mult pe chestia asta că ok, sunt femeie, am fost obligată, am fost abuzată, eu am fost amenințată, eu a trebuit să contribui la toate infracțiunile și crimele astea, pentru că nu aveam de ales, mă omora. Știi? Și ea mai și povestit că există filmările astea, polițiștii le-au căutat, însă nu le-au găsit. Suntem deja pe 17 februarie 1993 și polițiștii au căutat după filmările alea 71 de zile,
însă nu au găsit nimic și, sincer, nu aveau dovezi, aveau doar declarațiile Carlei și atât. Era cuvântul ei împotriva lui Paul și invers, cam atât. Suntem pe 28 iunie 1993, ok? Procesul începe, suntem în sala de judecată, este un proces privat, adică mass media, jurnaliști și așa mai departe nu au voie în sala de judecată din două motive. În primul rând pentru că nu aveau dovezi oamenii mei, adică nu aveau ce să prezinte publicului și în al doilea rând nimeni n-a vrut să se afle că de fapt Carla a primit sentință redusă. Oamenii erau foarte revoltați și sincer voiau să afle mai multe chestii despre cazul ăsta la modul alo, în orașul nostru nu se întâmplă mai nimic niciodată, este un caz super interesant, super mare, super grav, vrem să știm. Lasă-ne înăuntru. Dar nu, oamenii legii erau foarte speriați de reacția publicului când vor afla într-un final că asta a primit sentință redusă. Pe 2 august 1993 ea divorțează, este condamnată la 12 ani de închisoare și toate privirile s-au întors automat spre Paul. Suntem pe 18 mai 1995 și din senin apar filmările. Practic, cumva, avocatul lui Paul deja pusese lăbuțele pe toate filmările astea, însă el ce a zis? Ok, nu le eliberăm foarte devreme, habar nu am de ce, însă până la urmă au ajuns în instanță. Și toată lumea se uita la modul, oh my god. Declarațiile celor doi iubiți se contraziceau. Spre exemplu, Paul zicea, ok, eu sunt un violat. I can take that, it's ok. Eu sunt violat, dar eu n-am omorât pe nimeni. Voi știți că, de fapt, de gelozie, Carla le-a omorât pe toate. Eu n-am pus un degețel pe ele, în afara violului. În timp ce Carla zicea, oh my god, eu am fost forțată, nu am vrut să iau parte la așa ceva, mie nu mi-a plăcut să omor, să viol. Fac absolut nimic. Îmi și imaginez procurorii cum se uitau la toate videoclipurile alea în care se vedea clar că amândoi sunt doi psihopați și că ea nu este atât de nevinovată pe cât a spus, însă din păcate deja fusese judecată. Judecătorul zicea, băi, tu m-ai luat de prost pe mine, efectiv. Se uita către Carla și a dat seama că a fost prostit. Carla a fost judecată prima și deja condamnată. Deja au avut o înțelegere cu Carla, a primit sentință redusă. Carla și-a bătut joc de toată lumea exact cum și-a dorit fundulețul ei. Când Carla a fost întrebată de toate filmările astea, a spus că, oh my god, sufăr de battered spouse syndrome, dar sincer, nu există chestia asta, nu se vede chestia asta pe fața ei, în ochii ei, când povestește despre cele întâmplate. Pentru că, practic, sindromul ăsta ce înseamnă? Înseamnă că tu, ca persoană, ai trecut printr-un abuz psihologic atât de imens încât nu mai poți fi numit om normal, întreg la cap. Și pe filmări se vedea cu totul altceva. Se vedea pe fața ei că îi făcea plăcere să omoare, râdea cu Paul în timp ce omorau femei, chestii de genul ăsta. Așa că da, s-a lăsat liniștea în sala de judecată, doar judecătorul și procurorii au văzut clipulețele, în rest toți oamenii care erau în sala de judecată n-au văzut, însă au auzit. Că, sincer, judecătorul s-a gândit la un moment dat, băi, sunt familiile victimelor aici, chiar nu vreau să vadă ultimele clipe ale acestor fete, cum îți bătute, așa mai departe, și e o gândire destul de sănătoasă dacă mă întreb pe mine. E ok. Acordul Carlei a fost aspru criticat în societatea canadiană, mai ales după ce casetele care descriu toate violurile au fost prezentate la procesul lui Paul. Unii procurori au declarat că dacă ar fi știut conținutul casetelor, n-ar mai fi propus acest acord niciodată. În ochii experților, Carla a fost un personaj mult mai enigmatic spre deosebire de Paul. Potrivit lui Graham Glancy, un psihiatru criminalist, Carla pare a fi un exemplu clasic de hibristofilie. Adică ea este o persoană care se excită când partenerul este violent în timpul actului sexual. La testul de verificare a psihopatiei, Paul a obținut un punctaj de 35 din 40, iar Carla doar 5 din 40. Majoritatea oamenilor au fost indignați și au susținut faptul că ea doar pozează în victimă și că prin chestia asta a reușit să manipuleze toți procurorii. Însă doctorii de specialitate sunt de cu totul altă părere și citez. Prin urmare, părerea mea, pe baza informațiilor disponibile până acum, este că Paul a fost cel mai probabil criminalul. S-ar putea argumenta cumva că Paul ar fi determinat-o pe Carla să comită efectiv crimele, dar dacă există dovezi care pot susține această afirmație, ar fi părerea mea că ea a comis crimele sub constrângere extremă și în alte circumstanțe foarte anormale. Este o femeie cu stimă de sine scăzută, însă nu este psihopată și nu are personalitate antisocială. Nu este o femeie periculoasă, însă este vulnerabilă și ar risca să intre iar în relații toxice și, prin urmare, să fie obligată să facă rău. Tocmai de aceea trebuie să fie supravegheată îndeaproape. Procesul lui a durat luni de zile și, într-un final, a fost găsit vinovat pentru 9 infracțiuni și doar 2 crime și a recunoscut că a mai comis 14 infracțiuni în Scarborough. Nu știu de ce doar 9 infracțiuni, dacă el a recunoscut atât de multe, but anyway. Într-un final a primit pucălie pe viață și, sincer, nici nu cred că are drept la vreun apel vreodată în lumea asta. Și a mai rămas Carla. Carla care s-a jucat cu toată lumea, Carla care a făcut pe inocenta, că a pus totul în cârca prostului
și și-a văzut de treaba ei. Ea a fost eliberată într-un final, s-a mutat, și-a făcut o familie, a fost căsătorită, are 3 copii. Bine, când a fost eliberată, într-adevăr, a primit niște reguli. Spre exemplu, vă dau doar câteva. Nu avea voie să părăsească orașul, să meargă într-o vacanță fără să anunțe poliția. Odată la o lună, 2, 3, trebuia să meargă la poliție, să dea cu subsemnatul, să zică ce a făcut, cum este. A fost supravegheată, nu avea dreptul niciodată să contacteze familiile victimelor. În mod normal știu că nu avea voie nici să se apropie de zone în care copiii se jucau sau așa, dar știu că a făcut la un moment dat voluntariat într-o școală. A fost eliberată pe 4 iulie 2005 la vârsta de 35 de ani. Viața ei, sincer, deja s-a cam dus, adică să-ți petreci 12 ani în pușcărie nu-i tot una, deși ar fi meritat mai mult. Și-a schimbat numele, a spus că este cu tot o nouă persoană și că este ok. Nu este bine primită nici în ziua de azi. În 2020 știu că s-a despărțit și de soțul ei, s-a mutat, nu știm unde. Anyway, sincer, chiar dacă este liberă, nu este bine primită niciunde, oamenii o urmăresc, oamenii au recunoscut-o și apar tot feluri de poze cu ea peste tot pe internet, o să vă las pe aici să o vedeți, este efectiv ceva rău. Sper să nu se mai întâmple chestia asta. Urăsc poveștile când, nu știu, e vorba despre o femeie implicată în căcaturile astea. Cum te lasă sufletul? Și mai ales că ea nici măcar nu era bi, adică ea făcea totul cumva de dragul lui, dar eu nu cred că era motivată sexual. Sincer, Carla, ci avea doar instinctul ăla criminal. Cred că îi plăcea mai mult tortura în sine, nu se simțea atrasă de victimele ei. Asta este părerea mea, at least. După ce am văzut interviurile alea cu ea în care povestea că oh my god, ce mi-a făcut mie Paul și ce nenorocită și eu ce cuminte sunt, îmbrăcată ca o școloriță efectiv. Ea nici măcar nu se îmbrăca așa. Ea s-a îmbrăcat special atât de, nu știu, office, atât de drăguțel pentru polițiști. Dar dacă ăsta a fost episodul Frumoșii mei, a fost ceva extraordinar de rău. Vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final. Nu uitați să-mi lăsați un like, un comentariu, că mă ajută extraordinar de mult. Asta este cea mai mare susținere pe care mi-o puteți oferi, sau puteți deveni membri pentru că aveți anumite avantaje. Vedeți orice videoclip în avans cu o săptămână, nu aveți reclamă, nu aveți cenzură și vedeți content extra, adică interviuri și poze de la locul crimei. Chestii pe care nu prea pot să le postez eu pe YouTube, că e nasol. Nu uita că te aștept și pe Instagram, unde noi vorbim, ținem legătura, îți dau insight-uri care mai de care spicy, tot acolo anunț și live-urile, vorbim pe privat, avem și un grup de WhatsApp, cine vrea poate să-mi lase un mesaj pe Insta și vă adaug și nu mai pot, nu mai era. Da, asta a fost. Vă super mulțumesc, frumoșii mei, eu vă super pup și noi ne auzim data viitoare.